Nimic nu sfâșie mai adânc inima omului decât despărțirea de propriul copil. Este o durere care nu are nume, pentru că nu a fost cuprinsă în nicio limbă omenească. Este o taină dureroasă, un gol care nu se mai umple, o rană care nu se închide, dar chiar și în mijlocul acestei suferințe nemărginite, Dumnezeu este acolo. Nu ca un judecător, ci ca un părinte care plânge împreună cu tine. Când un copil pleacă prea devreme, pământul parcă se clatină, iar cerul pare prea departe. Și totuși, tocmai atunci, cerul se apropie cel mai mult, căci sufletul copilului tău nu s-a pierdut, s-a mutat într-un loc unde nu mai există durere, nici suspin, nici moarte. El trăiește în lumina blândă a lui Hristos, acolo unde lacrimile se prefac în rugăciune și dorul în nădejde. Dumnezeu nu ia niciodată un suflet tânăr ca să pedepsească, ci ca să-l păzească. Sufletul copilului devine îngerul casei tale, rugător tăcut pentru tine, pentru toți cei dragi. În fiecare bătaie de inimă, în fiecare clipă de tăcere, El este acolo lângă tine. Părinții care plâng un copil poartă o cruce sfântă, o chemare la sfințenie prin suferință. Durerea lor este o rugăciune vie, o jertfă curată, un drum al Golgotei pe care Hristos merge alături de ei, clipă de clipă. Și chiar dacă nu există cuvinte care să aline, există o făgăduință. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia, consemnează Matei în capitolul 5, versetul 4. Acea mângâiere nu este uitarea durerii, ci luminarea ei. Nu este ștergerea darului, ci transfigurarea lui în iubire curată, care leagă pământul de cer. Într-o zi, dorul nu va mai fi durere, ci întâlnire. Într-o zi, lacrimile se vor preface în bucurie și părintele își va strânge din nou copilul în brațe, nu pentru o clipă, ci pentru o veșnicie. Doamne, mângâie pe toți părinții care își plâng copiii, îmbrățișează-le inimile zdrobite și dă-le putere să creadă că dincolo de moarte este viață, iar dincolo de despărțire, revedere în lumina Ta cea fără de sfârșit.